Penta aveți mai penen. Penta de nici. A doua. Ai? A doua. A doua? Adică mare. Mă buceava de ei. Tu bucel sadi? A tu dus să-ți papă. Papo, ai? Penta avei. Tu mai cheras. Ten se pas. Se puce. Se puce la folosi. Con? O folosi. Fologea să fenel bomutulos. O telefonul. Se puce la papă. Dușane. Tu. Așa, ne. Pen. Acheta-i, O mă. papo so dușanes. Penta. O papă dușanes. Penta ave, o papo so dușanes. Ha bobuna. Ha. Adiată cu o papo sunt înghețates. Aha. Că e sarana pe înghețates. Ula. Hai mande. O decidem acacia but. Hai acasă. Hai acasă. Că să mă să se deses. Mă să Ghedean le este rachele? Ghedean le este rach. Aha. Ghedean la înghețata, sapti. Să chezi papă meșcheră. Să chezi. Să chezi adiculale ea. Ui, zopilul Denis Harti. Yes, Denis. Mult pe. Ai gojadică. Opa, goma ta. Hai. Dis fera mange. Dis fera mange. Opa, goma ta. Fata tu, opa, goma ta. Hadi kupang kantong. Hamade. Opa, goma ta. Hadi kumang. Opa, goma ta. Uite, muto. Dis o căra masako. Be, nu mă cred că dânilor e, mă. Amande. Don, cretau eu colindos. Amande. Dun. Haide, nasas. Din panolia. Unde s-a? Oh, Haide, made. oh, ce minte de Așa te să. cheamă necoza de. Beș! Calatusa. Oh, gata. Gata, purane. Panda sol ai fost. Na, papu. Mi-o dat. Fata, papu. Panda sol ai fost, papu. Fata. Panda sol ai fost, da?